Salut lume și bine v-am găsit la un nou episod. De data aceasta îi fac o promovare lui Kevin Antonescu. Eu știam că el avea mai multe videoclipuri pe canal, acum cred că și le-a șters. Nu știu de ce. Da. Am auzit că vrea să se apuce de gaming și n-are playlist-uri, nu și-a afișat canalele la care s-a abonat. Nu a mai postat nimic. Nu înțeleg de ce și-a șters toate videoclipurile. Da, ceea ce mi-a spus el, o să se apuce de gaming și o să se apuce serios de YouTube. Înainte nu erau cine știe ce videoclipurile lui, dar ne, ce să-i faci. Nu știu ce să vă mai arăt, dar după cum v-am spus, vrea să apuce serios de YouTube. Nu m-a lăsat playlist-uri, nici canale, nu mai are niciun videoclip, ceea ce chiar nu înțeleg de ce. Canalul lui îl aveți în descriere, fiindcă dacă îl căutați, da, fiindcă n-a postat nimic, nu găsiți, fiți atenți. Da. Canale. Vedeți, nu văd niciun rezultat. Da. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și ne vedem data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!